era mare sărbătoare m-am născut. Încă 5 milioane de la soacră mare. Pentru cine ridică? Hai, hai! Pentru cine ridică? Hai, hai! Pentru cine ridică? Pentru nasul și nașa. Una, două, una, două, trei și... Atențiune din partea lui cine ridică? 10 milioane pentru soacră mare. Pentru Gabi, pentru Mireasa, pentru nașa și nașa, pentru toată lumea prezentă. Mi-a povestit, m-am întrebat născut la zi mare. Și că era mare sărbătoare m-am născut fără de fric, de-aia la mare tare. Mi-a povestit, m-am întrebat născut la zi mare. Și că era mare sărbătoare m-am născut fără de fric, de-aia la mare tare. Dacă mă uit în mine bine și mie-mi place de tine și urmintare cunoaște, așa care nu se naște. O să fii mare la frumusețe, dacă n-ai talent ești rece. Măcarul grande ca ceva, ce să vă dau corpul meu, iubită mea. O să fii mare la frumusețe, dacă n-ai talent ești rece. Măcarul grande ca ceva, ce să vă dau corpul meu, iubită mea. Fai seama lor și mine, adie pe frântele ăsta pilă și scrie zero talent. Ne merge mintea mai ce ai sfârșit. Fai seama lor și mine, adie pe frântele ăsta pilă și scrie zero talent. Ne merge mintea mai ce. Dacă mă uit în mine bine și mie mă ce de mine și în minare cunoaște, așa care nu se naște. O să fii mare la frumusețe, dacă n-ai talent ești rece. Măcarul grande ca ceva, ce să vă dau corpul meu, mica mea. O să fii mare la frumusețe, dacă n-ai talent ești rece. Măcarul grande ca ceva. Și vreau să vă țin domnule acolo. Una, două, una, două, așa. Pentru muzica! Am și o melodie după care vine și Alex Botea, stop acolo! În jur pe măicuța mea pentru Mireasa de la Ginerică. La nașa mare 100 de euro pentru cel mai șuptar Cinerică și cea mai frumoasă Mireasa. Păpușa, stop acolo să faci o privire. Bine ați venit, bine ați venit. Stop
Stop acolo, continuă melodia asta pentru Generică și Mireasa, după care urmează Alex Botea. Merge! Frumosărău, tu să procedezi, nu-mi imaginezi și sunt prima oară cum o abordez. Și nu ajung să fac invidiazul, că ești mechirtasul, că nu bună meseria azul, că mă înjură să moară măicuța mea. Că mă sunt așa ceva, frumusețe ca la ea, ulu inima mea mă-ntă de belea. Mă înjură să moară măicuța mea, te-am văzut așa ceva, frumusețe ca la ea, ulu inima mea mă-ntă de belea. Vreau să văd de tot orașul, că așa că n-așa și nașul. Asta este nuptă mare, vreau să vadă oricare. Cu inima fericită, cea mai frumoasă mirezică. Să vadă toată lumea, ce frumoasă e nașa mai. Atențiune! 100 de euro de la nașul mare pentru nașa, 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 nașa. Câteva vorbe acolo, 1, 2, 3 și... Vreau să văd de tot orașul, că joacă vinul și nașul. 5 milioane de la Generică pentru nașul lui, pentru nașul și 5 milioane de la nașul pentru finul lui, pentru Generică. 1, 2, 3 și... Vreau să văd de tot orașul, că joacă vinul și nașul. Eu am nașul cu putere și nu mi-e frică de nașul. Că eu merg cu capul sus, că nu m-am făcut de risip. Să rămână de la nașa, că iubesc puternicul meu Vasile Pantelescu. Pentru nașul de așa și pentru finul ei. Încă o dată, încă o strofă frumoasă și urmează și Alex Botea. 1, 2, 3 și... Stai!
Generica străbasa. Stric să mă udă lumea, nasul meu era sfanții pamea. Vreau să mă dă tot orașul, cât de puternic este nasul. Eu am nasul cu putere și nu mi-o pică ghirele. Să-mi ții, Doamne, sănătosi, că e nasul meu frumos. Să rămână, vă mulțumim. Să trăiască Generică, Tavi și doamna lui, nașul mare care nu mai are nevoie de prezentare, Răzvan Țipa și doamna lui, și toți care sunt prezenți la această petrecere, socrii mari, socrii mici, și tot Româneștiul, toți oamenii cu valoare, toată lumea din această zi, că sunt foarte mulți oameni cu valoare, toată familia Țipa, din partea și cu mare prima dedicație, Benjamin Franklin, 100 de parai, pentru nașa mare, pentru Generică, pentru mireasă, pentru socru mare, pentru soacra mare, socrii mici și toată lumea. Separat de la Generică, 100 de euro. Pentru toți invitații care sunt prezenți alături de ei, pentru familia lui Primarul, familia Bostana, familia Țipa, familia lui Clay și toți care sunt prezenți, dacă omit pe cineva, comit de scuze. Familia Duri, familia lui Cristi Cindoc, toți care sunt prezenți, comit de scuze dacă comit pe cineva fără intenție. Pentru Mari Puternicu, separat din partea lui, de la Fernando Țipa la fel, Benjamin Franklin de ea de la Biden, 100 de parai, pentru Nășicu Mare, cea mai mare valoare, și pentru Generică și pentru mireasa lui. Nașa mare, de mai sus verim. Și toată adorarea asta frumoasă. Și pentru mine și familia mea să rămână din suflet. Fac și eu două cuvinte în deschiderea programului, să rămână amintire pe video, după care când de dans melodiile mele cele mai tari de trend. 10-2, mai de clas. Da, da. Iau ce spune Generic. Și de la mine pentru fratele meu, pentru Nic Fasanu, pentru familia lui. Ți-am promis nevasta mea, pentru toți colegii din București, să rămână, Doamne, pentru toți colegii din București, că anul ăsta-ți fac nunta, de la sogru mare pentru mireasă, pentru Generică, pentru nașul și nașa mare, și toți invitații să rămână 5 milioane. Că n-ai bărbat number one, eu te-am condus, vreau acum toată lumea, aplaudați mireasa mea, ce frumoasă este ea. De la nașul mare Răzvan Țipa, Evangelii de milioane, pentru Generică, pentru mireasă și pentru nașa mare special. De la Generică la fel, pentru mireasa lui, cuvintele astea. Îți fac nunta la plăcere, ești rodul iubirii mele, tu ești rodul pentru mine, te iubesc cel mai mult din lume. Și-ți fac nunta la plăcere, că-ai bărbat de 10 stele, și te fac cea mai fericită, uite că te-am luat de mică. De la Generică la fel, încă 10 milioane pentru familia lui. Și nasc cu mâna norocoasă, să ne meargă bine în casă, să ne meargă bine în casă. Că te iubesc cel mai mult, de la cer până
la pământ. De la soacra mare pentru copiii ei și pentru nașii mari. Să rămână, Doamne, 5 milioane. Eu te iubesc cel mai mult, de la cer până la pământ, și pentru mine tu ești tot, la fel ca un antidot. Asta e cea mai tare fiță, Denisa cu coroniță, Doamne. Nașul mare cu valoare, apă laudă, țor și care. De la Nic, pentru nașul mare, pentru Răzvan Țipa. De la sogru mare, pentru mireasa și pentru generică. Încă o dată forță pentru nașa și pentru nașul mare, după care vă scol la dans cu melodiile mele pentru voi. De la generică, la fel, bani fără număr pentru nașul mare. Nașul mare cu valoare, apă laudați cât mai tare. Fără număr de la nașul mare, bani ca țiriac fără număr. Naș cu mână norocoasă, să vă meargă bine în casă, să vă meargă bine în casă. Mulți ani trăiască, la mulți ani trăiască, la mulți ani. Mulți ani trăiască, la mulți ani trăiască, la mulți ani. Și asta pot fi deducerea mea pentru voi. Și acum am cea mai nouă melodie, 112 arabi. Pentru mireasa și pentru nașa mare, pentru generică, nașul mare. Toată lumea din această zi, cea mai nouă melodie a mea, 112 arabii. Yemen. Bine, mă! Bine, Selin! Pentru nașa mare, pentru mireasă și toate țigăncile. Și 112 am nebunit arabii. 112 aia de la Abu Dhabi nu-ți mai place aici, de acolo la Sheikh, doar acolo vrei să stai pe o plajă la Dubai. 112 am nebunit arabii. 112 aia de la Abu Dhabi nu-ți mai place aici. Salut la Vane! Mută piciorul de aici. De la Vani pentru generică, pentru mireasă. Mută-l că s-aude, iar preia microfonul meu. Pentru sogru mare, pentru sogru mic, pentru nașul mare și pentru nașa mare. Tot din partea lui Vani, 5 milioane pentru toată lumea prezentă care este aici. Tot de la Vani, pentru nașul mare, nașa mare, 10 milioane. Și toată lumea prezentă. Și 112 au nebunit arabii. 112 aia de la Abu Dhabi nu-ți mai place aici, vrei acolo la Sheikh, doar acolo vrei să stai pe o plajă la Dubai. 112 am nebunit arabii. 112 aia de la Abu Dhabi nu-ți mai place aici, vrei acolo la Sheikh, doar acolo vrei să stai pe o plajă la Dubai. Tu-tec, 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 la bagă-mi o ala, la bagă-mi o zi la mișto, abidi iaduralai, iaduralai de asta unul pentru traducere. Ce sunt picioarele noastre? Ăla e? Ăla e? Ce faci acolo cu el? Ăla e al nostru de acolo? Fără număr pentru nașul mare, pentru generică, pentru toată familia lor.
Pentru Zucula, pentru primarul Narcis și toată lumea prezentă. Și 1, 1, 2 s-ar pe țigănește. 1, 1, 2 tu țiganii te iubește. Aș vrea să spun te iubesc, dar așa-i mai romanes. Hai lasă gramatica, te iubesc pe viața mea. 1, 1, 2 s-ar pe țigănește. 1, 1, 2 tu țiganii te iubește. Aș vrea să spun te iubesc, dar așa-i mai romanes. Hai lasă gramatica, te iubesc pe viața mea. Nu tec, nu tec, nu tec, nu tec, la. Facă-mi oala, la, la. Facă-mi uzi la mișto. Habibi, ia nu la lai, ia nu la lai, de. Asta unul pentru traducere. Hai, facă bine, facă. Dar ce ne pasă aici? Frățile aia să rămâi aici. Să vină și Marius Babanul lângă nașul mare. Alo, alo. Din partea lui Narcis primarul, fără număr, pentru cel mai șmecher naș, pentru Răzvan Țipa, pentru fiul lui, pentru Zucula, pentru benul cel mai dracu țigan. Eu doar sunt intermediar, spun ce mi se zice. Și pentru Dan Luminaru, și pentru Vani Nebunu, și pentru toată lumea prezentă. Hai, Dani! Și 1, 1, 2 au nebunit arabii. 1, 1, 2 aia de la Abu Dhabi. Nu-ți mai place aici, de acolo la și aici. Doar acolo vrei să stai pe o plajă la Dubai. 1, 1, 2 au nebunit arabii. 1, 1, 2 aia de la Abu Dhabi. Nu-ți mai place aici, de acolo la și aici. Doar acolo vrei să stai pe o plajă la Dubai. Nu tec, nu tec, nu tec, tec, nu tec, la. Facă-mi oala, la, la, la. Facă-mi nu zi la mișto. Habibi, ia nu la lai, ia nu la lai, le. Asta bunul pentru traducere. Hai, sistem arabesc pentru toate țigăncile. După care am o bucată pentru Narcis, pentru doamne. Luci. E ok. Și când plecăm din Abu Dhabi, vreau să ne plângă toți arabii. Să plângă și să își dorească o iubire mare ca a noastră. Și când plecăm din Abu Dhabi, vreau să ne plângă toți arabii. Să plângă și să își dorească o iubire mare ca a noastră. Nu tec, nu tec, nu tec, tec, nu tec, La, facă-mi ola, la, la. Facă-mi nu zi la mișto. Habibi, ia nu la lai, ia nu la lai, le. Cine mai da la manele arabești? Pentru mireasa, pentru nașa mare, pentru toate fetele și toți băieții care se la dans. asta e, da. Sistem arabesc, mashallah, habibi. Wallah, wallah. De la Angelica pentru nașul mare, pentru nașa mare, pentru mireasa lui și toți băieții prezenți. Davi și Denisa. Una, două, hai băieții. Hey! Cu mâine din aer.
Pentru Denisa, pentru Rebecca, Pentru Denisa, pentru Rebecca. și chem. Tu-te. Una, două, yeah, man. Asta a fost deschiderea noastră pentru dumneavoastră, iar acum pentru Mireasa și pentru Nașa Mare și toate doamnele de la dans. Urmează melodia din partea lui Gerică și din partea lui Nașu Mare pentru doamnele lor, Romeo și Julieta. Caisa Romeo, I am here și... Na? Na? A Romeo! Bine, bine, bagă, bagă, bine! Pentru Nașu Mare, Nașa Mare, Generică Mireasă și de la socru mare pentru Julieta lui. De la socru mare pentru toată lumea prezentă. Mireasa, Nașa Mare. Da, da, da. Nu poți mai așa să captează asta. Romeo și Julieta, dacă erau țigani. Bine, mă, țigane, mă! Se descurca Romeo, făcea rost de bani. Să lăs. Pentru cine? Pentru Răzvan Țipa din partea lui doamna, de la cunata lui Geta, Eva, care ne iubește cel mai mult pentru Răzvan Nașu Mare, cu valoare mare, mă! Și pentru Nașa Mare, una, două. Romeo și Julieta, dacă erau țigani. Descurca Romeo, făcea rost de bani. Deplasare. Și venea într-o seară, acolo la balcon, că el știa să cânte bine la acordeon. De la Armen Megateo, pentru băiatul cel mai frumos, venezuelan, american de la din America de Sud, pentru băiatul lui. Bine, mă, țigane, mă! Pentru băiatul lui Megateo și de la Răzvan Țipa, pentru Aris, pentru finul lui și pentru toată lumea. Și Romeo și Julieta, dacă erau țigani, se descurca Romeo, făcea rost de bani. Și venea într-o seară, acolo la balcon, vine Aris, că el știa să cânte bine la acordeon. Și lui cânta o să facea parariri, parara, Julieta-i în viața mea. Și eu plângea și să toată Romeo, domor acum, ca să ne vedem de drum. Ave mero, uve mero, uve mero, o zi fără tine eu nu mai stau. Iar dacă-și mecher tractul și are neamul mare, cum o să poată să ne separe. Ave mero, uve mero, uve mero, o zi fără tine eu nu mai stau. Iar dacă-și mecher tractul și are neamul mare, cum o să poată. La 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 la. Și clarinetul meu fermeca, Toni din Orient, să danseze toată lumea cu talent. Hai, da! Pentru Naja și Fina specială. La curent. Pentru Denisa, pentru Denisa, pentru Denisa, pentru Denisa, pentru Rebecca, pentru Rebecca.
lei. Pentru Manu Spanselaru. Pentru Magică. Pentru Elvis Saferu. Și pentru mine și pentru generică mireasă, nașul și nașa mare, Benjamin Franklin, 100 de balai de la Danțipa. De la Elvis Dinastia Saf. Pentru toată lumea prezentă, fără număr de la Elvis, fără număr, Cațiriac, fără număr, bani. Să rămânați sufletul meu, dați-mă. Fac și-o 2-3 melodii la mireasă, la doamne. Am și la Narcis, cum i-am promis, o melodie. După aia fac și vouă câte melodii vreți voi la toată lumea. Să rămânați din suflet de la domnul Elvis, avalanșă de bani. De la Țipa, Dan, dolari americani. Și pentru Nicu, Meneca, fratelul Dațipa. Pentru dinastia Sam din partea lui Elvis. Haide, bate tobele, joacă Julietele. Bate, taravane. Solo taravanes. De la Mihai Megateo, 100 de parai. Benjamin Franklin de la Biden. Pentru nașu, pentru nașa. Și pentru Spadafora și Vali Barbu, 100 de dolari. Pentru Guri, pentru Mari. Pentru Albert Megateo. Pentru generică și pentru Aris, cel mai frumos. Pentru Aris, care zici că e din străinătate, râde aici la noi români. Și pentru Elvis și pentru Alessia. Edi și Alessia. Se repetă dedicația din partea lui și cu mare. Pentru toți cumnații lui. Cei 4 fantastici. Și Mircică și Vali Barbu să vină aici. Toată lumea, mă! Trebuie și o bucată la mireasă, Mișto Abilian Dorulez. 1, 2. Romeo și Julieta, dacă erau țigani. De la generică pentru fantasticii, fără număr. Romeo și Julieta, dacă erau țigani. Se descurca Romeo, făcea eroți de bani. Și venea într-o seară, acolo la balcon, că el știa să cânte bine la acordeon. Și îi cânta o zăbăcea, pararini, parara, Julietu, ești viața mea. Și ea plângea și se topea. Romeo cobor acum ca să ne vede de drum. Dar mereu, o zi fără tine eu nu mai stau. Iar dacă ești mic cântacul și are neamul mare, nu o să bată să ne separe. Dar mereu, o zi fără tine eu nu mai stau. Iar dacă ești mic cântacul și are neamul mare, nu o să bată să ne separe. Pentru toată familia Țipa. Vali Barbu, te strigă nașul. Și de la socru mare pentru toți invitații care sunt aici la el în curte. Pentru mireasă, pentru nașa, toate fetele, 5 milioane pentru toți sunt prezenți. Și acum, am cântat pentru doamna, venit și pentru domni, special pentru generică și pentru nașul lui și toți care sunt prezenți. Pune și mie do major pe vorul meu să fac și 8 vorbe. Hai, da, fere! Elvis, nașul mare!
Și să cânte lăutari, da, e Răzvan și cu David. Mai sus, Radu. De la nașul mare, pentru Spada Pola, să rămână nașule. Pentru Cinerică și toți prezenții care sunt, toți că sunt aici în familie, pentru toată lumea care este apropiați. Toți din această zi. 50 de euro. Și să cânte lăutari, da, e Răzvan și cu David. Mulțumesc, Stoma. De la Marius, pentru Răzvan și pentru David. 5 milioane pentru Cinerică și pentru nașul. Și pentru Clay Lanțoi. Masonul Româneștiului 10 milioane. Să rămână 15 milioane pentru Clay și toată familia lui. Până la 17 milioane pentru Clay, pentru familia lui și tot ce înseamnă om prezent. 1, 2. Dedicații la valoare, că este Clay frățioare. Până la 500 de dolari din partea lui Marius. Domnul la Marius, 30 de milioane pentru Clay. Și toată lumea prezentă. Până la 35 de milioane pentru familia lui Clay. De la Marius pentru Cinerică și nașul mare. Mari! De la Mari pentru Clay. Mai sus, Toma, te rog. Din partea lui domnul Clay, 5 milioane de la domnul Clay. În primul și în primul pentru Mireasa, pentru Cinerică. Nașul și nașa mare, 10 milioane. 15 milioane pentru suprimari, suprimiși de la domnul Clay. Pentru fiul pentru Mari, 20 de milioane. Și toată adunarea asta. Și punem să bea un pahar, e talentul lui Răzvan. Stop! Cum vrea Răzvan internațional la Bedur Armonic. Din partea lui Mari pentru tot ce înseamnă românești până la 40 de milioane. Sau si major sau la major, care vreți voi. Bondi, forță! Vino ca Bondi! Forță, Bondi! Te protejezi! Păi una, păi două! 1, 2, 3 și... De la nașul mare Răzvan, țima pentru toată adunarea fără număr! Hai să dăm drumul la vorbe, bă! Punem să bea un pahar, nașul mare e Răzvan. Să cânte lăutarii, Cinerică e David. Mai sus, bă! De-aia beau și mă simt bine cu frații mei lângă mine. De-aia beau și mă simt bine cu frații mei lângă mine. S-a lăsat. Dă piciorul la mai în spață, mă, Luciane, mă, bucacești. Nimic. De la familia Țipa pentru nașul mare, nașa mare, Cinerică Mireasă. Pentru Vali, bombardierul. Și pentru domn director. Și toată lumea prezentă 100 de dolari special pentru toată lumea. Și pentru Doruleț. Și de la Vali, separat. Pentru Robert, cel mai finețe băiat, încă 5 milioane de la Vali. Și pentru nașul mare, pentru Răzvan. De la domn director. Pentru toată lumea prezentă. Pentru tot ce înseamnă om prezent. Și pentru Robert Țipa. Și să cânte la mutarii.
cântăm toată ziua. De la Vian 10 milioane pentru Genică, pentru Mireasă, pentru Răzvan Cumlandului, pentru Migai și toată lumea prezentă, și pentru Anis băiatului. Asta e sistem mișto, lângă mine mă cate, pune-mi un pahar de vin, este greșit cu marină, și vă-mi ție tot ardealul, e țipa originalul. De la Magateo pentru frații, de la frații Magateo pentru toată lumea prezentă. M-am jurat și am spus precis, e și Benone și Narcis. Ia-uzi! De la domnul Țipa originalul, fără număr pentru copilul, pentru nașu, pentru nașa, pentru nașu, pentru nașa, fără număr, pentru Ginerică, pentru Mireasă. Ia-uzi! Pune-mi un pahar de vin, lângă mine e Marini, și să cânte muzica, e emblema lui Țipala. Și strigați în gura mare, Ginerică cu valoare, cu ce drag beau din pahar, nașul mare e Răzvan. Vreau să cânte muzica, să ne distrăm toată seara. Vreau să cânte muzica, să ne distrăm toată seara. Auzi! Uite, doamne, e vedeta, e nașa mare, e Rebecca. Uite, doamne, e vedeta, nașa mare, e Rebecca. Fără număr la nașul mare pentru Rebecca, pentru Rebecca, pentru Rebecca. Pentru... Ia! Nu contează. Să ia toată lumea, Doamne ajută să fie. Să rămână lui Dumnezeu. Să vede cine-i vedeta, viața mea este Rebecca. Tu ai vorbat, am vorbat, unul este Țipa Răzvan. Dumnezeu mi-a ales, am bărbat cu interes. Dar cum a fi atent? Interesul de iubire mă iubește la nebunie. Acum mi-a căzut visa, e și Davi și Denisa. Alo, las cu mână norocoasă, să vă meargă bine în casă. Încă 5 milioane, să vede cine vedeta, viața mea e Rebecca, care bărbat number one, ea e viața lui Răzvan. De la Ginerică, de la nașa mare, de la nașa mare pentru fiilor, Ginerică și Mireasă, că 50 de ia-mă-o! Ia-mă-o! Bosierii mei, cu buxele pimiturile, așa îl previne când e, știi ce zic? Auzi! De flămână română, încă și-n-părși pașamada, pentru Rebecca, să-și ucasi Natalendo, oi singuro trattamento. Vreau să-i cânte muzica, Rebecca e vedetala, că ea e cea mai frumoasă, ea mi-e steaua norocoasă. Lângă mine viorile, saxofonele, și să danseze Răzvan acum rupe clarinetul tot în armeu, atacatul meu Messi. Hodul la clarinet. De la Marin pentru Nazu și nașa mare până la 50.
Și pentru toată lumea prezentă 55 de milioane. Și de la Vian până la 15 milioane pentru nașul și nașa mare. Haide, faceți o dată mare, joacă nașul și nașa mare. S-a dat zvonul în oraș că avem cel mai tare nași. Naș cu vână norocoasă să vă meargă bine în casă. Că mie n-ai ce să-mi faci, uite dau drumul la pași. Rupe cările tu! Scați, scați, repede, scați, repede, scați, repede. Nașu și nașa, nașu și nașa, nașu și nașa. Bine ați venit, bine ați venit! De la socul mare, sus! Pentru talentul nașa mare! Și pentru toată lumea, încă 5 milioane!